Păi explodează ceva, îți dă ulei, îți dă antigel, îți dă ceva pe meclă. Rămâi nenorocit pe viață. Cum se prezintă? Bine, foarte bine. Mai trebuie lăsat să încălzească. Motorul sau? Da, motorul. La ce temperatură e optim pentru 95-100, 95-100, tabator. Deci să nu ne speriem când vedem temperaturi de peste 90. Cum este, Silviu? Foarte bine, foarte bine. S-a îmbunătățit mult, da? Da. Aici avem apele? 182 cu 112 minute. Super. Uite, ca să vezi ce înseamnă cum influențează performanța de la ran la ran. Vezi, pentru că noi am ambalat acum, da, a crescut și temperatura și a scăzut umiditatea, am început să arde. Corect. Da, factorul de corecție nu este atât de mult influențat, dar performanța motocicletei este influențată. Pierzi din cai, câștigi din cuplu, adică nu o să scoți două ranuri perfect constante din cauza condițiilor de testare. Odată ai mai multă umiditate, crește temperatura pe o măsură ce înaintezi cu mapatul și cu încălzitul camerei de dyno, se modifică și factorul de corecție și performanță. Dar overall este o motocicletă fantastică, linia de AFR este o linie foarte dreaptă acolo unde ne interesează. Mai avem un pic de lucrat aici în bucata asta unde este ceva mai sărat, dar în mare parte ieșim destul. Deci să înțeleg că softul nu e încă 100% gata. Nu este încă gata. Pe măsură ce o rulăm, noi o să ne colectăm date și o să aplicăm corecțiile, da? La fiecare ran o să îmbunătățim câte ceva. Nu-ți imagina că o să mai crească cu foarte mult, dar o să-l facem să aibă mai puține pierderi. Vezi unde sunt buclele astea? Cu cât îl îndrepți mai mult aici, cu atât motocicleta devine mai rapidă. Da? Ne uităm și la rezultatul de timp. Vezi? Corect. Cu cât ea nu o să aibă sincopele astea aici, cu atât o să fie mai performantă. Nu o să crească ca și valoare numărul cailor. Asta e un potențial maxim al motocicletei astea. Poate mai creștem 2, 3, 4 cai. În schimb, o să câștigăm aici în bucla asta și atunci facem motocicleta să fie mai rapidă, cum ți-am arătat când am importat celelalte runner. Corect. Da, ai văzut că deși motocicleta mea are mai puțin cai în varianta încărcată acolo, este mai rapidă pentru că nu are buclele și o diferență și termină ranul mai repede. Da, și a fost o diferență între motociclete de 0,6 secunde. Ținând cont că sunt 0,6 secunde în treapta a 5-a, dar va fi o diferență de 0,6 sau poate mai bine și în treapta a 4-a și așa mai departe. Și motocicleta la fiecare run, dacă am concura umăr la umăr, a mea îți va da un avans, în permanență va da un avans pe fiecare treaptă. Cu cât diminuăm gropițele alea din grafic, cu atât motocicleta va fi mai rapidă. Deci cai cam ăștia sunt și nu or să mai crească considerabil. 2, 3, 4 cai, dar o să o facem mai rapidă. Interesul nostru este să mai scădem măcar jumătate de secundă per run. Dacă mai scădem jumătate de secundă, va fi o motocicletă fantastică, de-ai putea să o pilotezi și să o exploatezi la maxim. Eu aș fi foarte fericit pentru tine. Dar acum motorul respiră bine, nu mai are restricții și e ce trebuie. Deci sunt bucăți în care s-a câștigat, de exemplu, era înainte pe 100. Exact. Aceeași lungă, acum 111.
Deci tu nu trebuie să te uiți la cifra finală, la îmbunătățirea finală. La final o să îmbunătățim, poate 2 cai o să mai câștigăm. Te interesează ce ai câștigat pe locul. Uite, de exemplu, la 6.000 de ture. La 6.000 de ture, de exemplu, aveai 80 de newton. Stai un pic că ai pus camera și nu mai văd eu. Și acum ai 88. Hai să ne uităm la cai. Da? Avem albastru versus verde. Da? Da. De exemplu, aici aveam 74. Acum aici avem 82. Da? Sunt deci aproape 8 cai. Da. Uite, de exemplu, aici. Da? Erau 157. Pe aceea stângă aici 175. Da. Astea sunt chestiile pe care le urmărim, nu peak power. Pe noi nu ne interesează pe top end în limitare cai maxim dezvoltați. Deci noi trebuie să îmbunătățim absolut pe toată plaja, să avem îmbunătățiri. Uite, acum de exemplu ai totuși o bucată aici în care ai pierdut cuplul versus ce a fost înainte. Este o bucată micuță. Pentru că încă nu e softul terminat. Încă nu este terminat. Nu peste tot putem să avem câștiguri. Sunt și locuri în care putem să pierdem, dar noi ca și tuner știm unde să sacrificăm și ce avem de câștigat. Uite, de exemplu aici ai 90 și în configurație stock motocicleta avea 93, aproape 94. Adică practic nu este o pierdere atât de mare. Uite, de exemplu aici ai pierdut 3 Newton, dar de exemplu aici ai câștigat aproape 8. Exact, aici este un câștig real. Asta este bucata în care tu pleci. După care bucata pe care o exploatezi în permanență la curse. Tu nu o să fii niciodată la curse în 8000 de ture. Corect. Am lucrat built-in ce este înăuntru motor și am încercat să îmbunătățim și să scoatem restricțiile date de producător și să acordăm mai multă atenție la detalii acolo unde producătorul doar a matrițat, a turnat și ar fi scumpit foarte mult motocicleta să îmbunătățească manual fiecare component. De aici încolo să crească mai mult e nevoie de investiții, alte axe, alte supape și așa mai departe. Dar având în vedere că e totuși o motocicletă stock, eu zic că este foarte, foarte performantă, m-aș bucura să pot să o exploatez la maxim în configurația asta, așa cum este dată ea. Până tura viitoare, la revedere!